Uite-o pe Daia. Uite-o pe Daia. Ia ce povestiți voi? Ce-i dai la Daia? Îi dai o coajă de nucă? Opa! Opa! Coco! Uite cum doarme Daia acolo la soare. Hai să vedem, să-l salutăm și pe Maro. Hai să-l mai salutăm și pe Maro, că acum uite. Ce se aude? Ce se aude? Hai să vedem ce face Maro. Hai să nu-l sperii. Să nu-l sperii pe Maro. Nene, face treabă nene acolo în curte. Dar strigă și pe Maro un pic. Strigă. Strigă și pe Maro. Cum îl strigi pe Maro? Coco! Unde te-ai dus? Coco? Păi de acum să nu-mi zici că ți-e frică de Coco. Unde-i Coco? Uite că vine Coco. Vine Coco la noi. Ce faci, Coco?